Site-urile specializate, dar și rețelele de socializare sunt pline de anunțuri din categoria Vino neamule la carne de porc. Gospodarii își fac reclamă în mediul virtual la animalele crescute bio în propria bătătură. Anunțurile sunt obligatoriu însoțite de cât mai multe fotografii. În Buzău, de exemplu, grăsunii au chiar propria rețea de socializare, unde au loc adevărate dezbateri. Până aici, toate bune și frumoase. Dar ce se întâmplă atunci când îl suni pe gospodar și îl iei la bani mărunți cu tot felul de mărunțișuri, cum ar fi controlul veterinar, pesta porcină africană sau interdicția de a vinde grăsunul fără avize? Alo, bună ziua! Am văzut un anunț pe OLX. Vindeți porci în Buzău? Da. Urși de carne am de la 125-130 până la 145-150. Și cam câte kilogram? De la 14 la 15 jumătate. Dar este înregistrat la medicul veterinar, că știți, cu pesta asta, acum mie cam frică. Nu, doamnă, nici fel de pestă, dar dacă vreți, tăiem și luați o bucată de carne și vă duceți și o verificați. Dar asta e o prostie. Și documente nu dați, adică eu când îl car îmi trebuie niște documente, îmi dați dumneavoastră, aveți documente? Eu acasă. Nu o să dă, nu o să dau documente. Am înțeles. Nu se dau, că vă trebuie și un formular de mișcare și o chestie de genul ăsta, dar nu să de aia v-am și spus să vi-l duc eu. Bine, vă mulțumesc mult. În Buzău au fost puși la vânzare atât porci de carne din rasele comune, cât și mangalița sau porci vietnamezi, recunoscuți pentru carnea mai fragedă și conținutul scăzut de grăsime. Reprezentanții Direcției Sanitar-Veterinare recomandă totuși prudență maximă. Spuneți-ne, vă rog, dacă monitorizează, dacă Direcția Sanitar-Veterinară monitorizează aceste anunțuri sau dacă există posibilitatea să fie monitorizate sau ce recomandări aveți atât pentru oamenii care ar fi tentați să cumpere ca urmare a acestor anunțuri, dar și pentru cei care pun anunțurile acolo având animale vii de vânzare. Da, în ceea ce înseamnă comercializarea animalelor vii pe diverse site-uri, pe diverse rețele de socializare, bineînțeles că ele au fost în atenția noastră și nu numai a noastră, și a celorlalte structuri care sunt incluse în Centrul Local de Combatere a Bolilor și au fost verificate toate anunțurile care la momentul ăla, dar și care sunt prezente acum, pentru că marea majoritate au rămas aceleași, au fost verificate persoanele respective și acolo unde s-au impus, s-au aplicat și măsuri contravenționale. Acum, revenind la subiectul întrebării dumneavoastră, bineînțeles, animalele vii pot fi comercializate, pot fi achiziționate de către cei care sunt interesați din trei surse pe care tot timpul le-am și nominalizat. Este vorba de exploatațiile comerciale, de fermele care pot vinde animale vii către cei interesați, este vorba de exploatațiile de tip A, asta este o noțiune de tot microfermă, să spunem, de capacitate mai mică, și de exploatațiile particulare deținute de persoane fizice autorizate ca minimă formă de organizare juridică, exploatații care sunt înregistrate după ordinul 20/2018, toate cele trei categorii posibile furnizoare de porci pentru sacrificare se pot găsi în comunicatul de presă special destinat de pe site-ul Direcției Sanitare Veterinare și pentru Siguranța Alimentelor Buzău prin accesarea unui simplu link.